Salut! Astăzi fac un nou videoclip în care mă dau un picuț cu bicicleta. N-am ieșit de mult cu Santa Cruz-ul și mă gândeam să o scot la o tură. În ultimul timp am tot ieșit cu BMX-ul, ba mai mult, am chiar fost și în satul mare. O să vă pun clipuri de acolo să vedeți cum a fost. Contador Junior. Foarte fain, nu m-am dat de mult în satul mare, chiar mi-a fost dor. Ce vedeți acolo nu e bicicleta mea, e o bicicletă pe care am împrumutat-o, să zic așa. Mulțumesc Duții pentru biță și m-am dat foarte bine pe ea, chiar dacă a fost cu casetă, chiar dacă a avut frână, am făcut o grămadă de chestii chiar și din cauza asta, să zic așa, dar nu e nicio problemă. La început o să vreau să vă arăt un produs pe care îl am de mai mult timp în stoc pe tupark.ro și după care să vedem ce putem scoate de pe traseul ăsta. E un traseu nou, adică nou pentru mine, că ăsta e de aici, de când lumea. Se numește Schnabel sau Schwabel, nu știu exact care e denumirea lui, dar e foarte, foarte fain. E chiar aproape, nu trebuie să mergi foarte departe de Cluj ca să ajungi la el și îmi place că e un picuț mai tehnic. Consider că traseele astea mă ajută pe mine să mă dezvolt. Bun, produsul despre care o să vorbesc astăzi sunt un set de mănuși de la Fist. Mănușile de la Fist sunt niște mănuși foarte, foarte calitative, să zic așa. Ele, în principal, au fost gândite pentru BMX, foarte, foarte mulți rideri de BMX le folosesc, dar mai nou sunt așa de bine gândite încât poți să te dai cu ele și pe bicicletă, și pe mountain bike, și pe tot. Ce îmi place mie foarte mult la ele e faptul că în partea asta de sus, unde vezi că e mănușa, sunt picuț mai înalte decât celelalte mănuși obișnuite și asta înseamnă că îți ține încheietura foarte, foarte bine. Nu o lasă să se miște. E un material din neopren aici deasupra care îți ține încheietura foarte bine strânsă și în același timp nici nu lasă apa să intre. Pe exterior sunt diferite designuri, asta îmi place foarte, foarte mult la ele, că au foarte multe designuri. O să vă pun pe ecran mai multe modele de la Fist, ce le găsești pe tupark.ro ca să vezi. Și fiecare design, nu știu, poți să ți-l personalizezi în funcție de bicicleta ta sau ce culori îți plac ție. Mie îmi place de exemplu negru și am adus în stoc mai multe bucăți, deja au și plecat dintre ele, negre, simple. Dacă și tu ești de aceeași părere, poți să-mi scrii și o să-ți dau link de pe tupark.ro să intri și să le achiziționezi sau poți să pun în descrierea videoclipului. Pe lângă asta, în interiorul palmei, vezi, în interiorul palmei ai și asta pentru touchscreen, cusăturile astea care te ajută să glisezi pe ecran. Dacă trebuie să răspunzi la telefon, la fel, poți să faci foarte simplu, sau trebuie să dai un mesaj rapid, pentru asta e perfectă mănușa. Putem vorbi și despre interiorul degetului. De multe ori sau la cele mai multe mănuși am pățit asta și la Fox și la Cube, de exemplu, nu am pățit asta, dar la Cube mi s-au rupt de aici. Vezi, așa mi-arată mănușile de la Cube și așa mi-arată în palmă. Astea au, cred că cam un an de utilizare. După un an de utilizare arată cam așa. Trebuie să știi să faci diferența dintre o mănușă de înaltă calitate și o mănușă de calitate medie.
Asta, de exemplu, am fost mulțumit de ea, dar tot timpul s-a rupt. Și mai rău de atât e faptul că se rupe în momentul în care o tragi pe mână, vezi? Asta deja e cârpă. Am luat-o mai mult ca și exemplu, să vă arăt cum arată o mănușă utilizată, să vedeți cum se rupe, unde se rupe, inclusiv aici, la degete. Dacă te dai pe MTB, când apeși pe schimbător sau efectiv pe maneta de la dropper, tinde să se rupă mănușă în partea respectivă, știi? Și atunci e mai bine să ai o mănușă cu material mult mai rezistent, vezi cum e și asta. Nu știu dacă poți să vezi, dar e cu sătură mai mare. Și atunci te ajută să te dai cu bicicleta și să țină mănușa mai mult timp. Poți să o pui și la spălat, că nu se întâmplă nimica. Velcro-i de calitate, iarăși multe mănuși tragi de velcro de câteva ori și deja nu se mai lipesc. Aici nu o să întâmpim problema asta pentru că e de înaltă calitate și mult mai rezistent, vezi? Vă dau și mai multe detalii despre ele, eventual pe site, acolo o să găsiți mult mai multe. Plus că am pus și o postare pe Instagram în care am vorbit despre mănușile astea. Dacă ai și tu anumite întrebări despre ele, poți să-mi spui și eu o să te ajut să le descifrăm, să zic așa. Bun, cam asta au fost mănușile. Nu uita să intri pe tupark.ro, să-ți alegi de acolo produsul tău preferat. Hai, te aștept cu o comandă. Acum o să mergem să ne dăm un picuț pe traseu. Sper să fac câteva clipuri faine pe care să le vedeți și voi. Ui! Ești ok? Tu o să fii ok. Bă, eu sunt ok. Oh my god, n-am vrut. Nice. N-am vrut. Ce? Am puțin mai rău. Ești ok? Yeah! No, bine. Scârbau Tupark pe Instagram. Era, mă.